Ok, astăzi introducem un nou membru. Ia zi, care e numele tău? Ștefan. Ok. E sclav. În pula calului. Ok. De ce vrei să fii Basswood? Pentru că Basswood și Fuck the Ops, adică rare show sau cum dracu-i zice. Ok, ești acceptat, haide. Iupi! Stai să-mi iau auto. Let's go, suntem înapoi în The Hood. Let's go! Haideți înapoi în The Hood! Oh! Haideți! Stați! Stați omilor! Dați! Omilor! Așa, omilor! Gata, omilor! Luați grasul! Cam greu cu... Luați grasul! Wow! Băi, suntem buni! Bă, ți-mă și pe mine să iau checkpoint-ul. Deja Deci, autobuzul grasul. meu are... Bă, dar Ștefan și încă pleacă fără noi. Eu cu Eddie. Așteaptă! Nu! Așa Că face ești mai multe membru persoane fiecare. într-una! Da. Bă! Care tot intră în mine Zi-ntră așa! ăsta în cur! Double trouble! Ăla. Oh, hell no! Oh! Oh, damn! Care vede oamenii. Du-te, mă, grasule! Pula mea. Te trimit în Mexican Land! Bă, nu sunt noroc, azi de dimineața am mâncat un mexican care a rămas de aseară. Spaniu. Da, normal, Direct. asta e primul tău, asta e primul lucru care faci când te trezești. E o rutină zilnică. Bă, victimă! Nu, Victimă! lasă-i. Ne lasă pe Rich de la Lexuțu. Lasă-i Ok. pe aia, lasă-i pe aia. Ei... Mașina lor nu e în funcțiune. Care intră în mine, îi lustruiește chelia lui Ștefan. Hai. Fugi de Ștefan, că ne mănâncă. Bă, al meu deja scoate fum. A, noi nu. Haideți Bă, să o luăm mai victime! ușor. Nu, Ce dacă victime, intră mă? Ștefan, Bă, Ionuț, cine e? Ionuț poate să fie victimă. Lasă-l pe Ionuț, lasă-l pe Ionuț. Nu e Da. mașină, dacă e mașină. O să fac un Basswood classic. Ia, Basswood Classic care? O să vadă Ștefan. O să vadă... Victimă, O să vadă Ștefan, o să vadă Ștefan în kios la mână classic. Nu, nu. Uite, ăsta a fost Basswood classicul. Na, mă. Bă, stai, bă, Stai, bă. stai. Da, că a pățit Dani. Oh, Ștefane! Stai, eu cum mă întorc. Haide. Let's go. Bă, marș. Haide. Stai, Face că acum muzică. ce... Motoretă. Lasă. Lasă motoreta, că nu-i mașină. Trebuie Bă, mașină. Sunt atâtea victime, dar pe voi vă interesează dacă sunt mașină sau nu, al Păi trebuie dracu. mașină. Ah. Uite, Ștefan, Basswood ești membru Tilt. nou. Sideways. Sideways, da. Oh, Oh. Ștefan, o să așa. înțelegi tu mai târziu. Da. Alea. uite așa, frate. Gisanelo, Inesenie, Ivanesa. Let's go. Ivanesa. O să deci o schemă. Cine intră în mine? Să deci o schemă. Eee, crezi tu? Cine intră în mine îi linge chelia lui Ștefan. O să vedeți o schemă. Oh! Asta a fost vina ta. Gata, a fost tot. Uite-mă și pe ăsta, mă. Zici că se grăbește să fia Veniți? menus de la McDonald's. Eu? Dă la focul ăsta. Fix când să fug. Papul am voi. Ștefane, așa e o sesiune de Basswood. Nu e garantat să trăiască toată lumea. E război. Deja tu Și ăsta, numai noi mai trăim. Ajutor! Tommy ți-a dat virtual. Ce? Da, nu ești mincinos. Frate, deja ne-am pierdut jumătate membri.
Ajutor! Aici! Ajutor! Sunt imigrant! Sunt imigrant! Nu! Vin aici, vin aici, vin aici! Sunt imigrant! Să las pe omul ăsta, Chiojnam. Nu, Ce, bă? Stai, hai că las eu. Nu eu. Nu eu. Hai, bă, lasă-mă că vă dau bani, vă dau bani. Ok, haide. Ok. Haide, Battle. Pe G. Pe G! Nu! Am dat pe G, am dat pe G! Ce trădător! Bă, nu! Hai, adu-mi mașina! Lasă-l! Tu mașina! Ești motivat! Lasă mașina! Trădător! Lasă mașina! Lasă mașina! Bă, lasă mașina! Autobuz, bă! Aoleu, mi s-a și blocat. Na, mă, frate! Bă! Trădătorule! Ușit! Arde! Fumează! A rămas doar eu. Mie îmi fumează. Eu get... Ok, get your bit. Zi, traducem un nou membru! Ia zi, care e numele tău? Ștefan. Ce sclav. Ok. În pula calului. Ok. De ce vrei să fii Basswood? Pentru că bare show Sisa, cum dracu-i zice. Ok, și acceptat, haide. Iupi! Start to work! Bă, omul! Băi, ce nu-mi dă? Băi, uite. Ok, let's go! Haideți înapoi în The Hood! Cam greu cu... Luați grasul! Wow! Băi, ești bun. O să vadă Ștefan. O să vadă Ștefan. Să vadă Ștefan în chios la mâine classic. Victimă! Băi! Uite, ăsta a fost Basswood classicul. Da, când a pățit Dani. Oh, Ștefane! Stai, eu cum mă întorc? Haide. Da. Let's go. Bă, marș. Haide. Faceți-mi Acum merge. Motoretă. Lasă. Lasă motoreta. Gisanelo, inesenie, Ivanesa. Let's go! Ivanesa. O să vedeți o schemă. Cine intră în mine? Să vedeți o schemă. Cine intră în mine e li... O să vedeți o schemă. Asta a fost vina ta. Dă la focul ăsta. Fix când să fug. Papula-mi. Băi, Deja doi mor. numai noi mai trăim. Ajutor! Mi ți-a dat virtual. Ajutor! Sunt imigrant! Nu! Ok. Haide Battle. Pe G. Pe G! Nu! Am dat pe G! Ce trădător! Nu! Lasă mașina! Modimat! Lasă mașina! Trădătorule! Ce mai... Aha. Na, mă, frate. Bă. Trădătorule! Ține-l! Așa. Ușit! Arde! Fumează! A rămas doar eu. Mie îmi fumează. Ok, get your bit. Cu aia am făcut 4. Nu, mai continuăm. Atunci să răcit. Să-mi trimiți cumva. N-ai murit? M-am licet. N-ai murit? Acum ai...